Montajul covoarelor elastice și a parchetului în timp record cu noile sisteme compacte Murexin. În cazul suporturilor minerale absorbante, precum șapele de ciment sau șapele anhidrit, acestea se vor șlefui cu mașina de șlefuit. După aceea, suprafața trebuie aspirată pentru a îndepărta particulele de praf. Suprafața aspirată se amorsează cu amorsa D7. Amorsa nediluată se aplică uniform pe întreaga suprafață. Timpul de uscare al amorsei D7 este de circa 15 minute. Dacă suprafața suportului este neabsorbantă, cum este cazul placajelor ceramice sau a suprafețelor metalice, acestea se vor curăța cu acetonă. Pentru a evita punțile acustice și tensiunile în zona de îmbinare a peretelui cu pardoseala, se montează banda izolatoare de margine autoadezivă Murexin RS50. Se îndepărtează folia adezivă protectoare de pe latura benzii care vine în contact cu pardoseala și se presează pentru asigurarea contactului. Trebuie acordată atenție la montajul benzii autoadezive în zona colțurilor. În următoarea etapă, suporturile neabsorbante se amorsează cu amorsa Supergrund D4. Aplicarea se face cu rola, respectiv cu pensula în zona de colț. Timpul de uscare al suprafeței amorsate înainte de aplicarea următoarelor straturi este de 60 de minute. Următoarea etapă o reprezintă aplicarea șapei autonivelante rapide SL52. Malaxarea se face într-un recipient curat, cu malaxorul la turație redusă, până când se obține o masă omogenă fără aglomerări. Timpul de malaxare este de circa 2-3 minute. Șapa autonivelantă se aplică pe suport preferabil într-un singur strat de grosime dorită, de maximum 15 mm și se nivelează uniform. Pentru a asigura o uscare optimă și rapidă, șapa autonivelantă rapidă SL52 se poate dezaera cu ajutorul rolei cu țepi. Șapa autonivelantă se usucă între o jumătate de oră până la 2 ore, după care se poate aplica covorul de pardoseală. După întărire, banda izolatoare de margine se taie la nivelul șapei autonivelante. Ultimul pas îl reprezintă lipirea covorului de pardoseală. Pentru lipirea parchetului pe suprafața șapei autonivelante se aplică adezivul special X-Bond MSK88 cu șpaclul dințat B3 sau PK. După aplicare, ambalajul adezivului X-Bond MSK88 se poate închide etanș cu ajutorul capacului ermetic interior. Lamelele de parchet se aplică în patul proaspăt de adeziv prin mișcări ușoare de împingere și se lovesc cu un ciocan de cauciuc pentru asigurarea contactului cu adezivul pe întreaga suprafață a dosului lamelei. Lipirea covorului PVC se face cu adezivul special LF300. Aplicarea adezivului se face pe întreaga suprafață cu șpaclul dințat corespunzător, respectiv A1 sau A2. Șpaclul dințat se alege în funcție de procedeul de lipire și în funcție de dosul covorului. Adezivul necesită un timp de aerisire în funcție de cantitatea de adeziv aplicată, de gradul de absorbție al suportului și de condițiile climatice. După aceea se aplică covorul și se netezește în scopul eliminării bulelor de aer. Covorul montat trebuie să nu aibă tensiuni și să fie perfect plan.